Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală. Dacă titlul vi se potrivește, înseamnă că aveți aici cu siguranță mesaje pentru dumneavoastră. Haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje au cărțile să ne transmită. Wow! Unii cred că ați primit o invitație sau așteptați o invitație la o petrecere, la o întâlnire. Pot fi niște prieteni care vă pot invita undeva. Poate primiți o invitație la o nuntă sau ați primit deja. În alte cazuri, văd că ați aflat sau veți afla niște vești din cadrul unei petreceri, din cadrul unei întâlniri. Văd o veste pe care o sărbătoriți pentru alții dintre voi, ceva ce ține de niște acte. Dacă așteptați un răspuns în acest sens, el cu siguranță este pozitiv. În alte cazuri, mi se transmite foarte mult aici următorul mesaj, și anume că aveți o persoană care este izolată, care este lăsată deoparte sau care s-a izolat de bunăvoie. Și o persoană căreia îi pare rău după această bucurie, după aceste acte. Dacă sunteți femeie, văd că intrați în contact cu un bărbat care studiază sau un bărbat care este mai filozof din fire, care ia decizii greu, iarăși în alte cazuri. Și văd aici iarăși că aveți pe cineva care este gelos sau geloasă, este o persoană foarte posesivă în alte cazuri. Posibil un bărbat mai în vârstă care a fost căsătorit sau un bărbat care a avut o relație mai lungă să vă ofere o veste în curând. De asemenea, văd un noroc foarte mare pe care îl puteți avea. Aveți parte de o persoană care este mai erotică din fire, poate chiar o persoană care este geloasă, cineva care dorește foarte mult să vă revadă și dorește să reînvie relația. Pentru cei singuri, aveți ocazia să cunoașteți o persoană în cadrul unei petreceri sau în cadrul unei întâlniri. Văd o speranță foarte mare de la cineva care se gândește mult să vă revadă, să vă întâlniți, să petreceți, să sărbătoriți ceva împreună. De asemenea, văd o veste pe care ați primit-o sau pe care o veți primi din partea unui prieten. Este o persoană care este foarte sinceră, care este fidelă, care stă și așteaptă. Mai văd aici un inamic, o persoană poate mai în vârstă, așa cum am spus, sau o persoană care a suferit mult și este o persoană falsă. Deci încercați să fiți puțin atenți aici. Cineva care vă gândește foarte mult, așa cum v-am spus, se gândește mult dacă ați mințit sau se gândește mult dacă dumneavoastră ați fi fost persoana care, nu știu, să fi fost potrivită sau potrivit pentru el sau pentru ea. Văd că aici stați și gândiți foarte mult în privința acestei persoane care este foarte geloasă. Nu știu dacă vă arată sau nu. În multe cazuri văd că se abține, nu prea vrea să vă arate. Încercați să vă gândiți bine, pentru că este o persoană care aproape este obsedată de dumneavoastră. Nu știu cât de mult vă recunoaște sau nu. O călătorie, cineva vine către voi, cineva face drum către voi, vă întâlniți cu cineva. O întâlnire foarte frumoasă, foarte plină de viață. Văd că dumneavoastră sunteți puțin supărat sau supărată aici pe o situație de dragoste, pe o dragoste veche sau poate chiar vă este dor de cineva
nu ați apucat să vă vedeți. Voi aveți un noroc mare la un drum aici. Ia uitați ce recompensă frumoasă. Voi primiți niște bani sau așteptați un cadou, ceva consistent. V-ați chinuit mult, dar ați reușit, ați prins până la urmă cartea cea mare. Voi mai cere cărți pentru voi. Wow, dragilor, încercați să fiți puțin atenți aici. Aveți pe cineva care, e adevărat, vă este prieten pe de-o parte, pe de altă parte este o persoană care nu are gânduri foarte bune în legătură cu dumneavoastră. Cineva căruia nu prea îi convine ceva ce ține de o femeie cu un copil sau poate știu eu de stabilitatea dumneavoastră. Încercați să fiți atenți puțin aici. Văd că voi sunteți ușor gânditori și considerați că cineva vă minte sau nu prea știți ce să credeți în privința unui bărbat sau în privința unui prieten, a unei persoane. Totuși fiți atenți pentru că anumite lucruri sunt aici la mijloc, e adevărat. Sunt anumite elemente pe care încă nu le știți, sunt anumite elemente care încă, știu eu, vă sunt ascunse. Sunt secrete pe care nu le știți. Cineva suspină după dragostea voastră. Și voi aici văd că suspinați după cineva. Wow! Voi primiți un mesaj, dragii mei. Această persoană nu mai stă mult pe gânduri și vă dă mesaj, vă caută, vrea să discute cu voi, vrea să analizeze situația. Văd o călătorie oficială sau o călătorie care ține de o instituție. Nu știu, dacă așteptați o veste de la drum, să știți că aceasta vine. Nu mai durează mult și o să apară. Văd că o să aflați de un inamic, o să aflați de o persoană. Vedeți că este cineva care este cu ochii pe voi. Poate fi o femeie care vă urmărește, o femeie care vrea să știe multe lucruri despre viața voastră. Ia haideți să vedem. Sunt două persoane aici foarte importante pentru voi. Persoane care pur și simplu vin spre dumneavoastră, care vă gândesc, care vor să vă întâlniți. Poate în cadrul unei petreceri, în cadrul unei sărbători. A venit și motanul să vă salute. Simt că voi aveți de-a face aici cu o persoană extrem de geloasă și o persoană care nu vă arată acest lucru. În unele cazuri pot fi două persoane, pot fi prieteni, poate fi persoana iubită și încă cineva. Vedeți că e o persoană care vi se dă prieten sau prietenă. Aici văd o bucurie pe care o veți avea și care ține de niște bani, care ține de un contract, ceva. Ia să vedem. Bun. Dacă sunteți femeie, văd că, nu știu, ați mers undeva la o petrecere și v-ați întâlnit sau ați mers într-o întâlnire și aici ați avut parte de niște persoane mai intelectuale sau persoane mai tinere, poate v-ați distrat sau poate primiți o astfel de invitație undeva anume și văd un bărbat care a rămas în urmă, care a rămas pe din afară și parcă stă de vorba aici cu un alt bărbat care are niște probleme pe o relație veche, are probleme cu niște acte, cu un divorț, ceva. Dar văd că totuși lucrurile se clarifică într-un final. Însă, repet, încercați să fiți puțin atenți la aceste persoane din jurul vostru. Că aveți o persoană care vă este prieten, aveți o persoană care suspină după voi, care nu vă spune și care, să știți că este în stare să facă multe doar ca să vă aibă alături.
Văd o persoană aici care suspină după voi, suspină să aveți o relație stabilă, dar nu știu cât de mult vă spune, pentru că mai mult visează, parcă stă în casă și se gândește intens la voi. Foarte interesant, dragii mei, aceasta a fost citirea de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului și să apăsați și clopoțelul dacă vreți să fiți la curent cu toate citirile care apar pe acest canal. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată.